Hei, salutii dragii mei și mă bucur tare mult că ne revedem. Pentru astăzi, ghiciți ce? Vom face iarăși abdomenul plat. Așa că țineți cont, ca de fiecare dată, abdomenul este tot timpul încordat și fesele la fel. Așa că să începem treaba pentru că vreau să facem 10 minute de sport intens. Mulțumesc tare mult de feedback-uri. Ok, ne punem la saltelță și apropo, pentru astăzi aveți nevoie de 2 gantere. Ale mele au 22 kg. Așa. Și un bidon de apă pentru hidratare și, bineînțeles, salteluța. Bun, haideți să-i dăm drumul atunci. Sper că sunteți pregătiți, da? Bun. Ce facem? Luăm prima ganteră, o ținem în mână, așa, picioarele, ușor la, să zic, la 90 de grade și începem cu 20 de repetări stânga-dreapta. 1, 2, 3, 4, abdomenul încordat, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, abdomenul încordat, 17, 18, 19, 20. Bun, acum vom face un exercițiu, 30 de secunde, vom sta lipiți de perete ca și cum am stat pe scaun. Bun, ne pregătim și start. Țineți cont, sunteți cu lombarul, nu este lipit. Respirați, mâinile le țineți la vedere, nu le lăsați aici că o să fie mai ușor. Abdomenul încordat. Să fie strâns, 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 strâns. Haide, încă 10 secunde. Respiră. Respiră, respiră, respiră. Și gata. Super. Avem încă 2 exerciții. Pentru asta vom face oblici. Vom face în 2 moduri. Primul mod în varianta aceasta și după care la următoarea repetare, la următoarea serie vom face altfel. Bun. 30 de oblici. 1, 2, abdomenul strâns. Te duci ușor în spate. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, abdomenul strâns. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, încă 10, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Dacă simți nevoia, poți să mai pui niște greutăți. Bun. Și ghiși ce? Mai avem? Ce mai avem? Mai avem niște exerciții. Ești alături de mine? Sunt sigură. Bun. Ne punem în planșă și ducem picioarele în stânga-dreapta lent. 15 repetări. 1. Abdomenul strâns. 2. 3. Strânge abdomenul. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. Ghiși ce, scumpul meu? Scumpa mea? Vom lua 30 de secunde de pauză. Bun, cum ești? Sper că ești ok, da? Vreau să transpiri. În cazul în care de la primul antrenament, să știi că eu deja am transpirat sau simt că lucrez, dacă la primul antrenament simți că nu te-ai obosit foarte tare, o să te rog ceea ce facem noi. Noi vom face în 3 serii, o să te rog pe tine să faci între 3 și 5 serii, da? Bun. Mai avem un pic, câteva secunde și ne apucăm de a doua serie. Da? Super! Hai să începem! Dar nu ne-am întâlnit să stăm degeaba. Bun, ne punem la salteluță, gantera, mai încarc-o dacă simți nevoia, picioarele la 90 și începem cu 20 de repetări. 1, 2, 3, 4, 5. Important este să simți cum îți lucrează abdomenul. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 19, 20. Abdomenul rămâne încordat.
Ok. Ne ridicăm. 30 de secunde la perete. Te pregătești. Și începem. Am zis că mâinile la vedere, abdomenul încordat, sigur simt și picioarele, mâncale ar mama pe ele. Lombarul nu este lipit, doar spatele. Bun. Încă 13 secunde. Respiră, zâmbește. Abdomenul încordat. Încordat, să nu intre nici măcar un ac. Super! Și am zis că o să mai arăt încă o variantă pentru oblici. 30 de oblici. Încarcă gantera dacă simți nevoia. Și începe. 1, 2, 3, 4. Te duci în spate. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Abdomenul încordat. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, trage de tine, 24, 1, 2, 3, 4, 5 și 6. Victorie! Super! Ce facem acum? Ne apucăm și de ultimul exercițiu din această serie. Și ce avem? Stăm în planșă și începem să ne facem repetările. Cu picioarele stânga-dreapta, o variantă lentă, în așa fel încât să ținți abdomenul încordat. Și inclusiv fundul poți să-l ții încordat. Bun, începem. Pe locuri, fiți gata, stai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Super, super! Avem 30 de secunde de pauză. Gândește-te tu ce vrei. Eu vreau să mă hidratez un pic. Minunat! Cum ești? Sper că ești bine sănătos. Și tu, și tu, și tu, și tu, și tu. Ok, mai avem încă o serie. Da, uite, câteva secunde. Încă o serie și după care te rog mult de tot să continui. Vreau să fac eu aceste exerciții atât pentru cei avansați cât și pentru cei mediocri sau pentru cei care își doresc doar să se miște un pic. Ok, hai să începem. Pe locuri, fiți gata și start! 20, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Abdomenul strâns. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Sper că ai strâns abdomenul. Să știi că te-am văzut. Bun. Ne pregătim de pusul pe scaun. 30 de secunde. Și începem. Mâinile în față. Abdomenul strâns. O să-ți repet de fiecare dată ca să fiu sigură că vei înțelege. Încă 17 secunde și sunt sigură că simți și picioarele că-ți lucrează. Și abdomenul. Și fundul este strâns. Minunat! 7 secunde. Sunt și eu aici. Și ne pregătim. Și gata. Îți simți picioarele. Eu țin și abdomenul, să știi. Bun. Vom continua cu 30 de oblici. Și haide. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Deci ce frumos o să-ți conturezi tu talia așa. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Încă 10 pentru tine. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Cum ești? Pregătit de ultimul exercițiu? Sunt sigură că da.
Știi că o să scapi și știi că ți-a plăcut maxim. Hai! Ultimele 15 repetări sunt pentru tine. Și 1, 2, 3, strânge din abdomen, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Felicitări, victorie! Am făcut împreună cele 3 serii. Îți mulțumesc tare mult că ești alături de mine. Chiar te rog tare mult să continui până la 5 serii dacă simți că încă mai poți. Hai, nu te lăsa, că tot ce faci, faci pentru tine. Te îmbrățișez cu tot dragul și ține aproape pentru că urmează să ne revedem.